ajutorul! Un pilot spectaculos! Se circuită de Petrus Albina! Iată-i trecând acum! Mamă, ce foc ăsta să mă bază. Dar nu cred că începe acum. Nu poate să nu doar nimic. Bă, suflă să ducă. Eu n-am dracu doar pentru finale, că văd că aici, aha. Hai să vedem ultima tură pe 2017. Dacă nu vom avea un one more time, este ultimul battle dintr-un an senzațional al driftului în România. Iată-l acum încheiat de Andris Molnar și Roman Colesar. Doi piloți de senzație, doi mașini extraordinar de puternice. Iată acum ultimul battle, Roman Colesar, în fumul lui Andris Molnar. Să vedem dacă avem o decizie. Rog, așa nu nebunie la poală. Mamă, de nu mă duc la ăla. Ce? Dar nu cred că dă one more time. Da, mergem acolo? Vreau să mergem acolo, dacă stau... Ce? Doresc ca colegii de la fază să vină să securizeze zona de premiere. Haideți să eliberăm puțin zona pentru ca mașinile să poată fi parcate, vă rog frumos. Suntem destul de în întârziere cu timpul și trebuie să dăm drumul traficului rutier. Vă rog că publicul spectator să facă loc, vă rog că băgați și pe Roman Colesar. Stau să ne ajut, te rog, cu piloții din Ungaria. Sisters, please park the cars near the podium. Iată, ne apropiem de finalul complet al acestui an competițional, festivitatea de premiere a etapei a 5-a. La final, poți să dai chiar un pic mai sus, dai un pic mai tare ca să ne auzim până sus. Un public senzațional aici pe Transalpina, aplauze din partea noastră pentru voi că a stat pe munte zilele astea și aplauze pentru piloții prezenți alături de noi.
Pe Transalpina am avut, cum v-am spus, piloți din 4 țări, România, Ungaria, Bulgaria și Slovacia. Clasul meu este aproape de final. Slovacia a fost din partea organizatorilor unguri. You are part of the Hungarian Drift. Dă-l un pic mai încet, să stea cineva la pupitru, vă rog frumos. Deci mai jos, nu, să aude că s-a dat cineva la o parte din boxă. He's part of the drift, Hungarian drift scene. I want you to say a few words because it's the first time when you're on a Toghe in Romania. It was very beautiful and we are very glad to be here. We have very short time, so we will announce top 8 for both categories and after it comes the podium for both categories and for the Hungarian podium. Vom premia doar top 8, dacă de obicei premiem top 32 și începem, dăm diplomele de participare, nu avem timp, așa că începem cu clasa semi-pro. Semi-pro class. Top 8, top 8, duminică, Dan, Alexandru, Alex Dudu. Iată Alex Dudu, cel care a ieșit în decor în primul battle. Alex, asta este, cred că stai lângă mine, nu o să avem timp să stăm. El este ok. Mașina nu, o faci până la anul, revii. Sâmbătă-i gata, a zis. Locul 4, fourth place, semi-pro class, Kazakov Georgi. Kazakov Georgi, top. Locul 4. Kazakov Georgi, are you here? It's coming, I think. Okay. Sărim peste până ajunge Kazakov Georgi. So, third place for the semi-pro class. Locul 3 pentru clasa semi-pro. Nikolai Nikolov, Bulgaria! Second place, locul 2. Hai să ne mișcăm. Mai repede, mai repede. Locul 2, second place, Semeghi Iosef. Și de tozarea la gameplay. Și locul 1 la clasa semi-pro. First play. Semi-pro. Bostic Oscar. Podiumul semi-pro din campionatul Romanian Drift Community Championship. Hai să facem poza cu podiumul clasei semi-pro, să aplaudăm clasa semi-pro din campionatul Romanian Drift Community Championship. So it comes the Hungarian podium, third, second and third. Can we ask you to stay here? So the Hungarian podium looks like same. We are asking Bence to come to the third place, egyszerűen gyere Bence az harmadik helyre. So this is the Hungarian National Championship podium. I will give the trophies very quickly. I don't do the mistakes, guys. Is the Hungarian. So this is the Hungarian podium. Thanks you guys for coming. See you next time. Köszönjük, hogy eljöttetek és találkozunk legközelebb. Acesta este podiumul unguresc din campionatul unguresc, pentru că noi anul acesta am avut campionatul împreună. Prima și ultima etapă au fost comune. Acesta a fost podiumul unguresc. Thank you guys.
Și avem și premiile mânate de Repsol, cei ce ne-au acordat niște premii pentru. Ok, și trecem la Pro, clasa Pro. Top 8, Pro Class, Romanian Drift Community Championship 2017, etapa a 5-a, 8th place, top 8, Atanas Kolev. Atanas Kolev, top 8. Where are you, Atanas? He's not here. Okay. Top 8. Top 8. Again. Amon Oliver. Top 8 Pro Class. Amon Oliver. Top 8. Here you go. Și îmi face mare plăcere să anunț, deși nu că anunț acest top 8, însă titlul de campion național, Călin Certan, top 8 la această etapă, iar Călin Certan este campionul național 2017, Monster Energy. Călin Certan n-a ajuns și pe podium de data aceasta, însă este campionul național după punctele obținute. Top 8, you know, again, top 8, Bimbo Iosef. Top 8, Bimbo Iosef. Is he here, Bimbo Iosef? Mergem mai departe. 4th place. Ei, acum anunțăm podiumul mult așteptat clasei Pro. Locul 4, din păcate, merge la Răzvan Frățiane. Locul 4, iată singurul român a ajuns în brețele finale. Răzvan Frățiane, Răzvan se cheamă, cum îl poreclim noi. Românul ce a ajuns să se bată pentru podium la această etapă cu numărul 5. And now, 3rd place, going to Magyar Tamás. Locul 3, Magyar Tamás, Diesel Power Machine. Partenerul nostru, RS Tuning, să mâneze această giga șampanie. Zare. Am pregătit o șampanie pe măsura altitudinii. Locul 2, second place. Second place goes to Andras Molnar. Andras Molnar. Second place. And also the Hungarian trophy from the Drifting Who. Și acum de trofeul mare. Și giga șampania. Giga, îți dai seama. Iar acum am ajuns la finalul acestui an. Ne-am bucurat enorm că am ajuns într-o locație atât de frumoasă. Am avut parte de o vreme extraordinară, nici prea cald, nici prea frig, mașinile au mers exact cum trebuie. First place goes to Roman Coresar. Pilotul Răcean a avut acest BMW de 900 de cai putere. Pleacă acasă cu trofeul de loc 1 de la etapa 5, este prima sa etapă pe munte din istorie. El a mers numai pe circuit până acum.
Cu cine? Noi n-am de lucru. Mă pun pe jos. Ce știi, când am dat pe muzică populară, pe Babalâc. Hai mai Also, the first place from Drift Who. Și Giga Șampania cu locul întâi. Denis, prima dată Iudarii Vanin Dorin. Hai să aplaudăm încă o dată podiumul Clasic Pro. Și acum organizatorii români și unguri. Noi am fost. Vă mulțumim încă o dată că ați fost alături de noi. Revenim și anul viitor aici, în Transalpina. Și diplomele fanii. Avem o categorie specială, niște premii speciale. We have some special prizes